Bună! Acum ne aflăm pe plaja Monchoisi din nordul insulei. Aici ne vom lua cea de-a doua cazare. Dacă în zona de sud, în zona Le Morne, erau mai degrabă resorturi, mai puțină lume, aici sunt multe hoteluri presărate pe plajele care se succed de-a lungul coastei. Noi vom sta 3 nopți la Mystic Hotel. Haideți să vă arăt camera și piscina. Așadar, asta este cazarea, așa arată camera Mystic Hotel 3 stele. Un mic hol, aici avem o mică bucătărie, un dulap aici unde să ne punem hainele, câteva sertărașe pe aici, loc să ne punem bagajele, televizor, o măsuță, un birou unde lucrez, bine, copiez pozele și filmările. Asta e patul, destul de mare, destul de încăpător, două noptiere, nimic special, dar nimic aiurea până acum. Hai să vă arătăm și baia. Nu este enormă, însă este suficient de mare. Un walk-in shower măricel, care cam tot ce ne trebuie, oglindă, arată chiar ok, pentru 3 stele arată ok. Și acum hai și pe balcon, să vedem cum arată. Loc suficient pentru 2 scaunele și o masă, e o cameră rezonabilă, decentă, curată, modernă, îmi place cum arată, ok. Nici exteriorul nu arăta rău. O piscină fix lângă plajă, cu multe păsări. Am ieșit la explorat și am găsit un templu hindus în aer liber. Frumos la hotel, dar și mai frumos speram să fie notul cu țestoase. So we're in Cap Malheureux and we are with our two guides, Jude and Sebastian, and we're gonna do a little sail, in the lagoon to see some tortoises. So, hi everyone. Am mers cu barca într-o lagună unde se știa că obișnuiesc să nuate țestoasele. Au trecut 5 minute că le-am și zărit. Fantastice animale. Una din ele a venit să mă inspecteze. Ultima oprire de azi am ajuns pe o insulă care se cheamă Bernache Island, numele în franceză. Avem fix un sfert de oră de stat pe aici, după care o să vină refluxul și o să trebuiască să înoptăm pentru că insula este părăsită. Dansând în barcă, punem capăt experienței ăsteia pe apă. Ne aflăm în Port Louis, care este capitala Mauritiusului, se află în nord-vestul țării și din ce se vede din portul în care ne aflăm, pare a fi un fel de amestecătură de stiluri arhitecturale și modern și tradițional. Sunt curios să vedem ce o să găsim în centru, așa că acolo o să mergem. Port Louis, capitala Mauritius. Port Louis e un fel de ciorbă arhitecturală, diversitate provenită de la imperiile care au trecut pe aici de-a lungul timpului. Zgârienori moderni, clădiri coloniale în stil francez, moschei, chiar și un cartier chinezesc.
Pe noi ne-a interesat cel mai mult să ajungem în piață să ne cumpărăm licii. Plimbarea s-a încheiat cu o priveliște către obiectivul celei de-a doua zi. Urmează încă un traseu montan astăzi, vârful se numește Le Pouce, care se traduce prin degetul mare. Are 812 metri, e al treilea ca înălțime din Mauritius și pentru că se află fix în centrul insulei, ajuns sus ar trebui să avem o priveliște panoramică a întregii insule. Scopul ar fi să avem parte de un apus memorabil ajuns în vârf. Le Pouce, Mauritius. Urcarea în sine nu ar fi foarte grea, însă, la fel ca și pe Le Morne, din cauza că umiditatea este pe la 80% și temperatura pe la 30 de grade, este mai dificilă decât ar părea. Avem doar 350 de metri de urcat, dar pare mai mult decât atât. Am trecut de jumatea traseului și am ajuns la o răscruce în partea stângă. În spatele meu este Port Louis, unde am fost ieri, capitala, iar în partea dreaptă este traseul care continuă către Le Pouce. Partea bună e că viul de aici este superb, partea proastă este că nu mai e deloc umbră de aici înainte, dar nu pare să mai fie foarte mult, așa că o să ne îndreptăm spre vârf. Sper că se aude ceva, pentru că aici vântul bate foarte, foarte tare. Suntem aproape de finalul urcării. Le Pouce este undeva acolo în vârf. De vreun sfert de oră urcăm tot în soare. E destul de cald acum, dar din fericire soarele începe să coboare și devine mai suportabilă vremea. Am ajuns pe un platou de unde priveliștea este aproape în toate zările și se văd și munții centrali din Mauritius. Arată absolut superb de aici. Uitați-vă un pic la aici, fain arată. Inclusiv vârful ăla care are o pietricică parcă pusă cu mâna în vârf acolo. Deja din punctul ăsta se vede Le Morne Brabant, pe care l-am urcat în urmă cu câteva zile. E acolo așa ascuns, învăluit în ceață. Este printre cele mai mișto hike-uri pe care le-am făcut vreodată, de-abia aștept să ajung la finalul lui, însă pentru asta trebuie să urcăm destul de abrupt pe acolo. Ultimii 50 de metri de urcare, dar par a fi destul de dificil. Interesant, partea asta a urcării pare a fi de fapt o junglă foarte deasă. De la vântul puternic care era din aur, o liniște aproape mormântală. Mă aștept că mai e încă o parte dificilă de urcat. O idee maradeală. Dar uitați-vă ce vegetație pe aici.
Nu, eu nu mai urc, gata. Până aici. Exclus, că eu nu mai cobor. Cu pas prieten am urcat și ultimii metri până în vârful degetului. De viața mea! Mamă, ce mare e portul ăsta! Oh my god! Bă! Bă! Unde suntem, bă? Ole, mamă! Am ajuns și în vârf, le-au pus 812 metri. Într-adevăr, suntem un pic transpirați, a fost un pic obositor pentru că a fost cald și umiditate crescută, însă de aici se vede toată insula, de la nord la sud, de la est la vest. Poate nu chiar toată pentru că e un pic înorat. Dacă nu vă e frică să gâfâiți un pic, să urcați până sus, în vreo oră și un sfert puteți ajunge aici. Priveliștea este inegalabilă pentru Mauritius, se vede aproape toată insula. Noi o să mergem acum să facem un duș la cazare. În următorul episod desenam, mâncam, sărim și văslim.